Bună seara! Covrigi umpluți cu bacon și cașcaval afumat, să crești mare. Vă dau cu drag rețeta, modul de preparare, modelare și tot ce trebuie a acestor covrigi dolofănei. Deci trecem la rețetă. Într-un recipient am pus 100 de ml de apă călduță, apoi am adăugat 100 de ml de lapte călduț, peste care am adăugat un pliculeț de drojdie uscată și o lingură cu zahăr. Am bătut puțin cu telul, după care am adăugat și puțină făină. Am bătut din nou cu telul, am pus un capac deasupra și am lăsat cam 10-15 minute să se dizolve drojdia. Fiind drojdie uscată, trebuie lăsată puțin să se hidrateze, pentru că altfel nu crește aluatul. După cum vedeți, aici s-a activat drojdia. Apoi am adăugat 2 albușuri de ou, am bătut puțin cu telul, după care trebuie să încorporați 2 linguri de ulei. Eu am crezut că am filmat, dar n-am filmat. Deci adăugați și 2 linguri de ulei, amestecați din nou cu telul, apoi la sfârșit se încorporează făina, intră 500 de grame de făină, se frământă bine aluatul, să se încorporeze foarte bine toate ingredientele, după care vine lăsat la dospit până își dublează volumul. Am adăugat și un praf de sare. Așa arăta aluatul, deci l-am lăsat la dospit să-și dubleze volumul, după care îl scoateți pe masă, pe un tocător, pe blatul la bucătărie, pe ce aveți dumneavoastră acasă. Și împărțiți aluatul în 10 părți egale. Puteți face 10 covrigi. Eu am ales să fac 5 covrigi și am făcut un mic cozonac la polonic cu ciocolată și căpșuni. Când este gata, o să vă arăt cum a ieșit. Deci faceți ori 10 covrigi, ori dacă nu, puteți să faceți cum am făcut eu, 10 covrigi și acel cozonucel care a ieșit excepțional. Aici este modelarea covrigului, să spun așa. Este foarte simplu, nu este nimic complicat. Încercați să nu puneți făină pe partea deasupra, chiar dacă se lipește puțin vergeaua, sucitorul, cu ce întindeți, nu are nimic. Să nu puneți făină deasupra, pentru că în momentul în care vine lipit, după ce se adaugă baconul și cașcavalul, nu se lipesc bine marginile și riscați să se desfacă covrigul. Deci, vedeți, am așezat o feliuță de bacon, o bucățică de cașcaval și acum unesc aici și lipesc marginile. Sunt foarte simpli de făcut, trebuie doar puțină răbdare. Modelați puțin așa cu mânuțele și covrigul este gata. Eu așa îi fac, sunt simpli de făcut. După care, pe foc, într-o tigaie, am pus 1 litru de apă, l-am încălzit și când a fost aproape să dea în clocot, am adăugat 2 linguri cu vârf de bicarbonat. Lăsați să dea în fiert, apoi adăugați covrigii unul câte unul și lăsați aproximativ 15 secunde, deci nu mai mult. Dacă nu este apă suficientă, vă ajutați așa puțin cu lingura să îi stropiți deasupra. După cele 15 secunde, vă ajutați cu o spumieră, îi luați cu spumieră, îi ridicați din apă, îi lăsați puțin să se scurgă și îi puneți direct în tavă de
În tava de la aragaz, eu pun cu hârtie de copt, am presărat pe ei mac și susan și vin direct dați la cuptor pentru 30-35 de minute. Aceasta este toată rețeta, sunt foarte simplu de făcut, dar sunt foarte, foarte gustoși. Eu sper să vă fie cu folos și o seară minunată. Cum este gata cozonocelul, o să-l public și pe el.